Vom asculta o poezie intitulată Binecuvântare ție, autor poetul creștin Traian Dorz. Binecuvântare ție, cea mai sfântă între femei, ție îmi plec cu bucurie ochii și genunchii mei. Tu ai fost aleasă, cerului mireasă, Duhului altar și iubirii har. Te cinstește fericită inima cântând pios, ție una învrednicită a fi Maica lui Hristos. Fața ta străluce unic de smerenie și har, tu ai fost dumnezeirii leagăn, lacrimă și altar. Tot ce a fost mai sfânt pe lume, până la tine ai întrecut și între toți cei mai din urmă seamăn încă n-ai avut. Dumnezeu putea alege și alt drum spre ce-a voit, dar tu, vas curat și unic, i-ai fost cel mai fericit. În toți sfinții a fost vreo pată, o sândită în vreun cuvânt, dar în tine, prea curată, numai rod din Duhul Sfânt. Dar în tine, prea curată, numai rod din Duhul Sfânt. Dragul meu ascultător, care ai ascultat aceste versete sfinte și divine, te rog să te abonezi la acest canal de YouTube gratuit cu denumirea canalului Dumnezeu te iubește pentru a asculta următoarele noi videoclipuri și Domnul Iisus Hristos te va binecuvânta. Doamne ajută!